Acum un invitat de onoare al expoziției, al expoziției noastre, pe doamna Ioana Iancovescu, care este prezentă printre noi prin articolul pe care l-a scris ca, să zicem, o analiză a situației fără precedent în care ne aflăm, aceea de a, să zicem, după Revoluție, de a nu avea un stil propriu, o sarcină grea pentru noi de a-l regăsi. Și vă invităm să citiți acest text pe site-ul anastasis.com.ro. Este de asemenea un text important, scris de o persoană cu multă autoritate în istoria artei și care pune probleme serioase și care sperăm ne pot orienta în demersul nostru. Pentru că icoana și iconografia bisericii se adapă din imnografia bisericii și pentru că aceste expresii artistice ale aceluiași duc sunt îngemânate, îl avem alături de noi și pe Ionin Oriu, muzician, muzician profesionist, a profesat în Londra, în orchestră și în dirijat, dar mai nou, așa cum se autointitulează, dascăl de psaltichie, dar preocupat de, și de această îngemânare, de această împreună lucrare a celor două domenii, cei care, poate că ați mai urmărit conferințe și, să zicem, prezentări de ale dânsului. Ne bucurăm că este alături și vă invităm să rețineți. Eu am să mă ridic în picioare pentru simplu motiv că mi s-a făcut fric. Vreau să vă spun că mi-ați dat o sarcină foarte grea să mă iau cuvântul după domnul profesor. E și frică să mai răstic gura. Într-adevăr, trebuie studiat textul cu creionul. Mă gândesc să vă împărtășesc niște gânduri așa, poate încă necoapte, în scurtul timp care mi este alocat. Am schimbat cu totul tactica. Mă gândesc să mă leg chiar de unele gânduri pe care le-ați spus dumneavoastră. Poate că de asta, domnule profesor, Biserica Ortodoxă n-a permis niciodată dictarea unei imaginație. Și nici folosirea unui model, fie el la un portret sau un actor sau o femeie. Pentru că în sine este un fals. Identitatea adevărată a numelui înscris pe icoană și cea a numelui actorului, persoanei, este alta. Chiar dacă actorul respectiv a fost ales pentru asemănarea lui Mare cu imaginea pe care noi o aveam înscrisă în noi despre imaginea Mântuitorului. Apropo de ceea ce a spus, în tradiția greacă nu există slujba de sfințire a icoanei. Nu există. A existat. A existat. A, da. M-a spus cu gândul la faptul că după ce a ieșit filmul acela Iisus din Nazaret, au apărut chiar și niște iconițe cu imaginea actorului. Este un fals pe care tradiția canonică nu l-a acceptat. Da. Dar să încep totuși cu începutul, că dacă o iau de la sfârșit spre început, s-ar putea să mă și pierd în mulțimea gândurilor care îmi vin. A atins Alexandru la început ideea asta de organizare a unei expoziții de icoane. Păi, dacă ne gândim la așa ceva, însuși acest fenomen, acest eveniment al nostru care începe astăzi, e un fel de paradox. În ce sens? La o privire mai de suprafață, fenomenul acesta de convertire a unui act de credință într-un act cultural. Vedeți, o expoziție de icoane organizată într-un cadru teoretic laic, profan, într-o cuhnie. Deci o convertire a unui act de credință, unui act religios, ca să mă exprim așa în termeni mai largi ai sociologiei, într-un act cultural, face parte dintr-un proces mai lung de secularizare a culturii, care a început mai întâi în Renaștere. E adevărat că atunci mascat, dar a continuat fățiș începând de la iluminism încoace. Sigur că o astfel de afirmație
poate stârni foarte multe comentarii. Eu mă gândesc în timpul scurt de acum să fac două observații. Pornind de la cazul nostru concret. Dacă ne uităm la această cuhnie în care sunt expuse icoane, o cuhnie de sfârșit de secol, o bucătărie de sfârșit de secol XVII, poate început de secol XVIII, atunci vom observa că nu e un cadru atât de nepotrivit pentru o astfel de manifestare, cel puțin din punct de vedere stilistic și arhitectural. Chiar făceam, intrând în incinta palatului, făceam un exercițiu de imaginație, dacă mi este permis, și mă gândeam că dacă acea biserică din afara zidului de incintă ar fi cumva mutată în interiorul spațiului arhitectonic, atunci acest spațiu care a avut o destinație laică, încă din fază de proiect, a fost proiectat pentru a deveni reședința unuia dintre fiii domnitorului Constantin Brâncoveanu, Sfântului, chiar acest spațiu arhitectonic n-ar mai putea fi deosebit de unul ecleziastic, de unul monahal, monastic. Asta ne spune nouă ceva. E, dacă o bucătărie poate prezenta trăsături arhitecturale, să spunem, bisericești, pe atunci înseamnă că concepția, cel puțin, a omului din acea perioadă era de diferită decât concepția noastră a omului de astăzi. El nu făcea o demarcație atât de precisă între sacru și profan. De ce? Pentru că vedea omul laicul, credinciosul în special, al epocii respective, dar și până aproape de vremurile noastre, vedea lumescul, lumea, penetrată de puterea nezidită a lui Dumnezeu, de lucrarea Lui și de rațiunile dumnezeiești, care până la urmă tot la Dumnezeu îl întorceau. Deci pentru laicul de acum, cel puțin în societatea românească de acum 200-300 de ani, nici nu exista probabil profan cu adevărat. Sigur că poate cum să mi se spună că lumescul, lumea, seculum, au luptat biserica dintotdeauna. Și așa este, ne spune și Mântuitorul în Sfintele Scripturi. Dar o demarcare atât de drastică între sacru și profan e de fapt o idee de sorginte modernă. Ba chiar mult mai nouă în cazul societății noastre românești. Astăzi condițiile noastre se schimbă și poate așa voi încerca să fac o legătură cu subiectele dumneavoastră. Omul nu mai crește în mijlocul firii și nici nu mai este educat în mijlocul firii, așa cum erau strămoșii noștri, mai apropiați sau mai îndepărtați. Cadrele se schimbă, suntem înconjurați acum, cel puțin cei ce trăim în orașe, de cât mai multe betoane, metal, sticlă, din ce în ce mai mult plastic, din ce în ce mai multă realitate virtuală, din ce în ce mai multe relații artificiale, sociale, pe baza electronică, mai degrabă decât pe baza reală a relației interumane. Și ne luăm informațiile, acum sursa noastră de informații nu mai este nici măcar firea, ci ecranul tabletei, telefonului, computerului, televizorului. Asta ne face să ne schimbăm foarte mult percepția asupra lumii de aici și asupra lumii de dincolo. Asta ar fi una dintre observațiile pe care le-am de făcut la prima mea afirmație, cea legată de expoziția de icoane. Dar, vedeți, într-adevăr, pe simezele unei expoziții, nu mai poți să abordezi icoana, așa cum spunea domnul profesor, ca pe o persoană. De fapt, noi în biserică putem aborda până și cuvântul ca o persoană, pentru că cuvântul a stat la baza zidirii lumii. Ne spune Scriptura că Dumnezeu a zidit toată lumea prin cuvânt. Deci, până la urmă, și icoana este zidită tot prin cuvânt. Și inima, și toate celelalte. Cum poți să abordezi
cuvântul ca pe persoană. Simplu, sărutând dumnezeiștile Scripturii. În slujba de... Raportarea prin sărutare o faci ca față de o persoană, nu față de un cuvânt, nu față de o carte. La fel și față de icoană. E adevărat că pe aceste simeze nu se poate credinciosul să trateze icoana ca pe o persoană, ca pe un obiect liturgic, cum am spus, nu mai este nici în cadrul lui liturgic, e rupt de cadrul lui natural. Și probabil că o va privi ca pe un obiect, ca pe un exponat. Deci nu mai putea să bată mătănii în fața ei, nu se poate să aprindă lumânări, nu se poate să o poarte în procesiuni și așa mai departe. Da, e adevărat. Însă de multe ori, și mai ales în societatea noastră contemporană, de asta am spus că paradoxul ăsta al fenomenului nostru e caracteristic societății noastre, de multe ori o astfel de manifestare ne dă ocazia să ne întâlnim cu o icoană canonică. După cum de multe ori și o cântare ortodoxă canonică o poți mai degrabă auzi pe scena unui concert decât în destule biserici. Sigur, acum nu încerc să devin justițiar sau să privesc fenomenul cu osânditor, din punct de vedere osânditor. Dar mă întreb, ce ne face pe creștinii de astăzi și pe mulți dintre slujitorii biserici să nu mai înțelegem ce este icoana, ce este imnul, ce este canonic? Să nu mai căutăm, din cauza că nu mai înțelegem ce se petrece acolo, să nu mai căutăm icoana canonică și, ca un rezultat, să nici nu mai dorim. Eu sunt un om, cu voia lui Dumnezeu și cu ajutorul lui Dumnezeu, umblat prin multe locuri. Și știu situația. Poate că dumneavoastră aici în București și noi și în alte centre mari, urbane sau universitare sau în mănăstiri, nu știm ce se întâmplă cu adevărat, pentru că a avut într-adevăr loc un adevărat reviriment, o adevărată renaștere a iconografiei după anii 90. Și nu e o simplă modă, pentru că valul acesta durează de aproape 30 de ani. Deja acum se produc asocieri, disocieri, vedeți, e ceva normal, un proces normal, cred eu. Mai ales acolo unde n-a mai existat o continuitate, cum a fost la noi, dar e și cazul Greciei sau al Rusiei. Da. Unde eram? Deci, avem posibilitatea, ne dă posibilitatea un astfel de eveniment să ne întâlnim cu icoana, cu imnul canonic. Mai ales într-o perioadă în care întreaga această cultură iconică, spuneați acolo în titlul dumneavoastră, ales pentru conferința noastră, temeiuri iconografice în biserică. Păi eu aș spune că iconicitatea este chiar temeiul bisericii. Icoana ce face? Deschide. Trimite către altceva. Pe când, dacă este vorba de idolatrie, idolul închide, el acaparează, zvrăjește privirea cu o frumusețe deosebită, dar te limitează, nu te lasă să te uiți la altceva decât la el. De unde acest exclusivism al idolatriei? Poate din conștiința idolului că el nu este realitatea ultimă. E o invidie la mijloc. Nu știu ce să vă spun. Dar vedeți, aici stă diferența între o artă iconică și una naturalistă. Că dacă idealizezi naturalismul, atunci vei afirma prin aceasta că arta ta este supusă schimbării și stricăciunii și circumscrisă morții. Așa cum este natura. Bun, suntem chemați astăzi în societatea noastră contemporană, să ne apărăm valorile. Bine, da, să le apărăm. Dar ce să aperi dacă nici nu le cunoști măcar? Și cum să le aperi dacă nu le iubești? Dar cum să le iubești dacă nu le cunoști, vedeți? Și atunci, cum să aperi ceva ce nici nu cunoști? Poate că acestea sunt niște ocazii. Astfel de expoziții, astfel de întâlniri, astfel de cuvântări. Să ne întâlnim cu aceste adevăruri, dar depinde de noi cum le ducem mai departe. Asta a fost o extremă a paradoxului. M-am muncit puțin, cam mult. Mai am timp?
Da. Într-o altă extremă, văzând efortul care s-a depus aici de a organiza acest eveniment, câți iconari și-au lăsat comenzile, și-au lăsat alte obligații pentru a organiza această expoziție, au venit părinți, nu știu, au venit și persoane, parcă din Sfântul Munte am auzit, sau cel puțin și-au trimis, pardon, da, deci au venit monachii aghioriți, oameni care practic și-au închinat întreaga viață lui Dumnezeu. Văzând acest efort, care e un efort pornit de jos, asta e un semn că poate e pornit dintr-o necesitate reală. Pentru că de multe ori proiecte pornite de sus, din cine știe ce cancelarii de palat sau birouri de minister, în domeniul credinței, de multe ori nu fac decât să strânească diversiuni, să strânească tulburare, dezbinare de credincioși. Deci, văd acest efort ca un efort, autentic, pe care sper să îl ducă Dumnezeu mai departe. Nu pot să nu mă gândesc la faptul că întreaga vestire a creștinismului este făcută pentru om. A fost, este și va fi făcută pentru om. Dar mă duce gândul și mai departe la un adevăr pe care îl spune însuși Apostolul Pavel în Epistola după Galateni. Da, este buna vestirea creștinismului pentru om, dar nu e de la om. Și nici după om. Păi dacă nu e de la om, atunci este descoperire dumnezeiască. Este manifestarea, până la urmă, tot ceea ce este creștinism este manifestarea slavei lui Dumnezeu. Iar dacă nu este după om, atunci bună vestirea creștinismului nu e croită pe tiparele și pe înțelesul acestei lumi. Vedeți? Cam ăsta e paradoxul de care vă vorbeam. Mă gândesc că acum tradiția aceasta este luptată atât din afară, cât și din interior. Și aici ar trebui să ne concentrăm mai mult. Un subiect de meditație. Nu o simplă meditație mentală, ci una duhovnicească care implică și rugăciune. Vorbesc sociologii de vreo 5-6 ani de un fenomen de desbisericire a lumii. Dar personal, cred că deja acest proiect, din multe, acest proces, din multe privințe, a fost încheiat. Mai degrabă, acum, lumea trece printr-un proces care a început de acum vreo 30 de ani și pe care Sfântul Paisie Arhioricul îl denumea în felul lui plastic și viu, un proces de demonocratizare. Dacă vorbim de despisericire, mai degrabă aș spune, fără să vreau să șochez pe nimeni, că putem vorbi de o despisericire a bisericii. Pe aceasta ar trebui să ne concentrăm și mai mult de acum încolo și să vedem cum facem față nu numai provocărilor, ci veritabilului război pe care Duhul lumesc, Duhul secular, îl dă întregii tradiții iconografice. Și mă gândeam să vă arăt, dacă cumva mai am timp, 3 minute. Poate că nu să vă mai vorbesc acum, dar dacă mai rămâne timp de întrebări și vine în discuție, dar sunt mai multe subiecte la care trebuie să medităm. Ce să spun în două cuvinte? Unul, la legătura dintre iconicitate și canonicitate. Ce este canonicitatea? Este ca putința unui lucru, cum e o icoană sau un lucru, de a prinde împreună două realități. Una pe plan dumnezeiesc și alta pe plan omenesc. Dar este o pătrundere care are un echilibru lăuntric unic. Dacă se exagerează o parte sau cealaltă, atunci intrăm într-o zonă a ereziei. O zonă a necanonică. De pildă, dacă exagerăm latura aceasta spirituală dumnezeiască, putem ajunge într-un spiritualism rupt de realitatea iconoclastă, nu a pierit.
în secolul al VIII-lea sau al IX-lea. El a continuat sub diferite forme și până astăzi. Asta vreau să vă spun, că cultura asta laică cu care luptă cultura iconică e, de fapt, în sine o cultură aniconică, ba aia spune chiar anti-iconică. N-am timp să vă explic acum, poate avem timp în timpul întrebărilor, sau dacă am timp să rume, cum se spune, aceste gânduri mai bine, să scriu un articol în care să explic aceste lucruri mai pe larg. Odată, dacă exagerez partea lumească, și lucrul acesta este valabil nu numai pentru icoană și pentru imn, ci pentru întreaga biserică. Întreaga biserică nu devine decât un fel de departament de stat cu funcționari, vedeți, și care se preocupă de tot felul de lucruri, poate mai puțin de cele care vizează mântuirea, vizează arătarea slavei lui Dumnezeu în orice, care trebuie să transpară și în icoană și în imn. Iată acest echilibru care trebuie păstrat în canonicitate. Un subiect de meditație care ne va da multe răspunsuri și în ceea ce privește problema noastră. Un altul ar fi problema botezului al artelor sau a elenismului. Adică dacă preluăm ceva din această lume, să știm cum să o preluăm. Întotdeauna Biserica a avut înțelepciunea să preia din lume tot ceea ce era conform cu învățătura ei. Sfinții Părinți n-au ezitat să preia din lume tot ceea ce era bun pentru învățătura Bisericii. Dar cum au făcut-o? Și aici trebuie să medităm mai mult. Cum a făcut acest proces de transfigurare a lumescului? Printr-un botez. Dar ce înseamnă un botez? Dacă citim în cărțile de cult, vedem că înseamnă, de fapt, moarte și înviere. Adică, pentru a transfigura ceva, întâi trebuie să dai morții acel ceva, adică să-l sacrifici ritualic, pentru a-l reînvia apoi într-o nouă lumină. În lumina lui Hristos. Păi deconstruind părinții și reconstruind anumite concepte, elenism sau orice altceva, ceea ce a reînviat a avut valențe cu totul diferite, inedite, față de ceea ce erau înainte. Sunt multe alte teme de meditație. Pot să mai spun o singură idee? O să încerc să o fac mai scurtă. Vedeți, vocația icoanei este și teofanică, pe de-o parte. Pentru că ea trebuie să-ți arate dumnezeirea. Să te trimită mai departe decât ea. Să-ți arate cele cerești. Pe de-o parte. Și pe de alta, catehitică. Și de asta, iconarii, imnografii, au o răspundere enormă, cu care nu se pot juca, pentru că se trezesc că se vor juca cu veșnicia. Și veșnicia nu poți să o trișezi. De aceea este foarte important să-L punem pe Dumnezeu în primul plan și să ne dăm noi ca creatori pe planul al doilea. Nu e o mișcare teatrală, ci de fapt reflectă adevărul că Dumnezeu Cel care a creat prin cuvânt lumea, El l-a creat și pe iconar și pe imnograf și pe slujitorul bisericii. Nu numai că l-a creat, l-a zidit, dar îl și inspiră, îl insuflă. Și pe deasupra, tot El este și Cel care îi se descoperă. Mă opresc aici. Să continui. Să continui. Să continui.